nu sunt mai scump, sunt chiar aproape unul de altul. Stau în Anglia de vreo 4 ani și, să știți, este o liră 26, așa, iar 60, iar la noi pe aici. Deci suntem acolo, numai că prețurile sunt așa cum sunt egale, iar veniturile, valoarea este... Diferită. Ar fi trebuit să fie mult mai ieftin la noi, pentru că subsolul nostru are destul petrol, pentru români măcar. Dar dacă asta este situația, așa ne duc cei care ne conduc, așa conduc de bine România, încât o să ajungem la sapă de lemn, vorba bătrânilor. Eu vin din vest și nu avem numai carburanții, avem și uleiul, avem și zahărul, la fel ca în vest. Problema e diferența de salariu. 1.500 de euro un italian, un român 10, 1.000 de roni. Pentru că ronul e egal cu euro. Așa văd ei. Așa ne... Dumneavoastră sunteți posesori auto? Da, sunt. Și cam de câți bani băgați pe lună carburant? Păi, depinde de cursele care îi fac, dar momentan nu circul cu mașina pentru că și aglomerația care este în oraș, una, al doilea, buzunarul o să subție foarte repede și nu-mi permit. Mai Mulțumesc. răruț, așa, mai în weekend, atât, pentru o cursă mai lungă la țară, la o bătrânică cu ceva de mâncare, cu altceva nimic. Păi, ce părere am? Proastă, că eu vreau mai ieftin, nu? Păi, aș fi bine. Păi, a guvernanților, a cui, al cuiva. Sunteți posesor auto? Da. De când ați mai făcut un plin? O, un an și ceva. Cam cât cheltuiți lunar pentru carburant? Cam 300 de lei. Mult puțin? Mult. E destul de mult. Cum vă explicați situația asta? Printr-o privatizare nefericită, printr-o gestionare așa cum este gestionată toată economia. Deci, ce să spunem? Atât timp cât suntem conduși de oameni lipsiți de profesionalism, așteptări nu avem. Posesor auto sunteți? Sunt. Și de, eu știu cam cât cheltuiți lunar pe carburant. Deci eu am o firmă. Nu are rost, că nu vreau Sunteți să-i fac reclamă. încărcătorii, Da. Și sigur că cheltuielile se deduc, dar ne-ar conveni foarte tare ca prețurile să fie măcar normale. Adevărul ăsta e, austriecii n-are o lingură de petrol pe teritoriu și noi avem atâta și noi le-am vândut lor, le-am vândut, năstase tot subteranul. A, dumneavoastră spuneți că e mai scump carburantul în general, deoarece am vândut dreptul de... Al nostru, dreptul de autor, dreptul nostru de Exploatare. exploatare din țară. Da, domne, a luat ăștia și mi-a luat tot. Și acum suntem la mâna lor. Cam de câți bani băgați pe lună, benzina sau bătrâni? Hai, dar băgăm de 300, de 400. Pe săptămână? Da. De când ați mai făcut un plin? O, de ani de zile. De ani de zile. Ce se face în domne dacă pe timpul lui Ceaușescu lua alții de la noi. Lua alții de la noi și noi de la alții. Dar acum, din cauza conducerii care este la noi, în țară, noi nu mai avem o conducere ca lumea. Asta e adevărul. Păi sunt mai scumpi. Dar dacă ar fi salariile după Uniunea Europeană, ar fi ce ar fi. Dar atâta timp cât salariile sunt cum sunt, prețul carburanților e mare. Raportat la salarii. Dar de cei mai mari ca numele țări din vest, care sunt deja trecute la euro? Păi de ce? Datorită celor ce ne conduc. Aia. Dumneavoastră sunteți posesor auto? Da. De când ați mai făcut un plin? Am mai făcut, că eu sunt arbitru de raliuri și mai trebuie să mai face, că nu se știe pe unde ajungem cu mașinile și... Dar să înțeleg că faceți de nevoie plinul. Facem că suntem plătiți să facem. Deci, din pensie, din 80-100 de lei, să faci un plin, e mai greu. Păi așa este românul, și toate lucrurile scumpe și salariul mic. Ce să facem? Asta e situația. Aveți mașina dumneavoastră? Da, două mașini, pur. Și de câți bani băgați benzină pe lună sau motorină? De 1 milion, 1 milion jumate, 2 milioane, depinde cum folosesc. Adică dacă nu am bani, nu umblu cu aia, vă dați seama, în Adică vă mișcați și în funcție de rezerva de combustibil? Vă dați seama, da. Și asta e situația, ce să facem? Noi ăștia avem ăștia 6 lei preț ca în Germania și noi avem salarii de 300 de euro. Asta este România. Așa, la noi așa întotdeauna a fost. Mai, de exemplu, sunt cu băieții ăștia, au fost în Spania, am fost și eu în Spania. E diferență mare. În Spania e mai ieftin Da. benzina decât în România. Da, este. Păi de cum s-a ajuns aici? Că noi avem, în Spania nu, petrol noi avem. Noi avem, dacă la noi se dau tot afară la prelucrat și la noi în țară... Dumneavoastră sunteți posesor auto? Da. Și cam de câți bani, eu știu, la cât timp faceți un plin, dacă mai faceți plin? N-am mai făcut plinul de nu mai țin minte, cred că am 8 ani de zile.